Dacă începem iară sezonul cu dreptul. Și în pe și de calitate. De toate dimensiunile, și mai mici și mai mari. Ce fain este. Da, 21 februarie. Astăzi, 21 februarie, prima publicare în lacul Losote. Hai să că prind și eu primul de pe aici și spune că am luat de vină sus. Ce faini, bă. La un pic. Cât? 2 jumate are. Super. Deci oglinda lor. La oglindă. Are aripi, mă, zboară. Ce la ce faci așa? S-o speriat, mă. O, ce frumos e. Uite, că am prins și eu pește la zeazic. Eu, și ăla, eu, ce frumos e, mă. Pune, pune. Aproape 6 și... prima sută de anul ăsta intră în baltă. Ai scris și ai făcut. 96. Le drum acolo. Aici? Nu te luați de beton. Ioane, făceai baie. Da, da. Este prima dată. Ei, ce fain e, mă. Aici e nisip, știi, nu e așa numai. Că pe să duc ei. Stau ăsta la povești. Un pic cu o hârtie să scrie, da? Mă rog, că... Da, chiar da. Câte chile ai adus? Oh, ce fain e, mă, ăla, mă. Ce copășat. Ăla e foarte faină. Uite-te, mă, la el, mă. Prins unul de la unghiță, numai că... Numai că știi cum e, că pescarul dacă prindea unul, că nu... Îi stăpânește un pic. Va bine. Uite, mă, ce frumos e, mă. Ce lung e, băi.
frumos, mă. Ce fain! O sută. De acolo pe filmat, aici sunt greu, poate să-i filmezi rău. Asta e Margine de la beton, puteți așa numai să răspună. Lasă numai pe mare. Da, bă, și tine, este, mă. Uite cum are este Oi, oi, oi. Da, și săptămâna trecută am băgat, tot am băgat pe străzi. Dar acum au început a trage crapul și de-aia am luat crap. Că tulbure apa și nu mai îmi trage pe străzi. O sută a fost. Anul ăsta cam gata cu păstrăvul. Apoi mai băgăm și săptămâna viitoare în coturacii. Apoi după aia începem dincolo. Hai să păscui, pe toate timpul. Vin așa și ne răscolesc apele. Du-te că trage bățul. Dar nu ai văzut. El m-a și sunt pe de el. Aha, la Barosanu. Ei, mă, ce te la de fain. Oi, uite-te și la ăla, bă, ce mă, la artichile are ăla. N-am primit, maxim. Uite la ea, mă. Aha. Acolo, în aia mai goală, că e la sare jos. Ce fain e calul. Oi. Ioane, poți să le iei în mână să-l... Dar vezi, mă, o chestie, mă, cât îți de ăștia, că sus se vede că trecut de iarnă. Ce cocoșați la mine, ce umflați ăsta în mine. Oi, ce fain. Hai să pescuim, mă duc să Super. suc eu, cam cât ai adus tu. Unde o privesc cam cât are așa, nu era așa pe cât are. 3 kg. 3 kg, exact. Jumate. Da? E jumate aia. Jumate, mă. 3 kg, că e 6 jumate aici. Nu, 3 kg. E 6 jumate aici, cam o mere până la ăla. 3 kg, exact. Aia. Ce fain. Uite și ăla.
206. 206. Da, ce trebuie să trage la mea ta? Dacă-ți mai bun. Nu este nimic, un zboară din apă. Vara, mica, atunci e mai problemă. Atunci am două bazini. Da, un trig, cât e trebuie, deci nu-i problemă. Păi nu, că știi cum o faci? Alții. O faci când aduci. Că vara pe nu prea nu bagă mult în partea. Când trage și aduc, dar pe nu-i problemă. Dar când trage o dată, când prinde mai mult, așa pentru dumneavoastră, dar aducem două bazine și... Da, locul, rânduit bine. Campania electorală, ce gândești? Ăștia, da, ai ce prinde bine. Ai. Foarte fain, mă. Ăștia, hai. Uite, ce grasișul ăla, băi. Oi. Frumos, mă. Ui, ce fain. Aha. Dar tenul îl separați? Nu. Sau cum vine așa grămadă? Și mai puțin tenul? Mă, nu știu dacă o pus așa mai... Dacă mai lăsat acolo, dacă vă trebuie, nu putem. Și 100, așa-i? Asta-o tenule. Se pune jos. Uite ce pune de pe asta. Am mai luat și asta 1400 de kg.
Apoi am o mai și cât eu nu știu, mai să rup la plasă. De fapt, din lăzile astea alergem. Să lăsăm. Da, pentru că n-au nimic. Nu știu. Hai la altul, dă jos acolo, mai rău. Să duc, Ce n-au șoc? să duc, mă. Nu 500, nu pușca la 500. Nu, numai și ce se întâmplă. Cu 500 de ăla o cântat cu 4 în apă, cu Da, au fost la el. Da, 10 de kg, da? da. Da, și ultima, De săptămâna. S-a dus, mă, uite. Nu, acum, vara m-a spus că e exact cald. Am un pe unde te duci? Pe unde ai fost? Pe unde ai venit te duci? Da, Pe unde ai venit? Hai că să-ți plătesc ca pe eu și eu cu dumneata până la Cluj. trebuie să inclus acum, nu știu. Hă? Trebuie să inclus, coborâm jos. Lasă numai așa. Nu, fir întins avem. Închid eu numai.